Profesorul de religie Rareș Păpuțoaia a absolvit facultatea de teologie și este angajat ca suplinitor pe perioadă determinată la o școală din Pașcani. De câteva luni îl agresează fizic și verbal pe băiat. Ultima dată l-a bătut pentru că elevul s-a ridicat din bancă să-i dea creta profesorului care nu mai avea cu ce să scrie. Profesorul e nervos din orice. Copiii și răi, hai să o luăm și așa pe partea aia la mai... Credeți că rezolvă cu bătaia? Dar nu rezolvă cu bătaia, dar noi oarecum am fost. Elevul a fost scos din clasă și bătut pe hol și după aceea urmărit pe scările școlii. Domnul profesor și-a recunoscut vina și singura explicație a fost că și-a pierdut cumpătul. Și alți elevi au avut de suferit din cauza comportamentului profesorului de religie. Conducerea școlii a sesizat poliția și inspectoratul școlar. Urmare a repetatelor incidente care au avut loc între profesorul de religie și elevi, a fost suspendat contractul de muncă al acestuia, conform codului muncii, până la încheierea anchetelor în curs. Profesorul este cercetat și de procurori și Arhiepiscopia Iașilor a luat măsuri împotriva lui. Atitudinea domnului profesor nu este una potrivită pentru pentru ora de religie și nu este încurajată nici de biserică, nici de școală. Profesorul de religie riscă să fie exclus din învățământ și poate petrece până la 5 ani după gratii pentru abuz în serviciu și comportament abuziv.